Salut mă băieți și bine v-am găsit la un nou videoclip. Ne aflăm pe Elis 2, unde revenim astăzi cu o prezentare pe un server super tare pe care vă aștept. Este practic deschis și puteți intra cu toții. O să vă las site-ul serverului în descriere, la fel și Discord-ul, și avem pentru voi și câteva cadouri superbe, zic eu. Practic o să găsim ceva arme site pe item shop gratuit, dar până una alta. Vă aștept pe server, nu uita, dacă vrei să lași clipului un like, te aștept. Numele pe care intri de asemenea în comentarii, mă bag virgulă numele tău, toți veți primi de început itemele plus 9, full bonusate. E doar începutul, atenție mare, mai primiți acum cum e Crăciunul sau cum a fost practic Crăciunul și costum special PVM, cu freză, cu skin, de asemenea mount PVM foarte bun și pet. Practic primiți un set complet, gratuit, toți care veți intra pe server. Și acum, informația care m-a șocat. Atenție mare. Făcându-ți cont, o să găsești pe item shop ceva FMS-uri. Site, cum ar veni, cu medie 59 la 0 MD-uri. Astea fiind spuse, primiți toți arme site. Așa că vă aștept pe server. Nu uita numele pe care intri în comentarii, la clip un mare like și facem azi o prezentare. De început, cam asta vi se oferă. Zic eu, e prea mult pentru un server medium. Vi se oferă prea multe, dar cu siguranță sunt binevenite itemele, așa că vă aștept pe server. Până una alta, o să intrăm și noi pe un cont, este practic contul ownerului serverului și o să vă prezentăm aici câteva informații, o să vă arăt și gameplay-ul, dar înainte, hai să vă spun și câteva informații despre server și mai departe revenim și la acest caracter, cont, cum vreți să-i spuneți. Îi dăm cu informațiile. O să găsim practic introducerea, este un server internațional, PVM medium ca și gameplay, cu nivel maxim 120, tradus din câte vedeți și voi în 10 limbi. O să găsim mai jos și ratele, oferă foarte multă activitate pe server, practic nu o să fie monotonie ca idee. La prima conectare vom primi un set complet care conține iteme în sine, costum, freză, skin, pet, mount, inele, fiolă galbenă, presupun cu ceva mob, ceva de genul, ca și bonus elixire. Uite, foarte multe chestii, site-uri și nebunii, toate astea gratis și cu siguranță cu aceste iteme startul o să fie super ușor pe server. O să găsim câteva magazine, dar mai bine o să vi le arăt practic în joc, să vă arăt și cât costă ele și cum se cumpără în mare parte. O să găsim ca și mic spoiler site-uri permanente, rouă permanentă, da? Despre cum se fac ele o să vedeți în curând. Bun, o să găsim foarte multe magazine, printre care și de freze, din câte vedeți și voi șarfe, pentru ranuri, permisele. O să găsim și bonusurile mai jos, din câte vedeți și voi. O să fie minim și maxim, presupun că vor avea doar două variații bonusurile, mi se pare mie. Dacă nu mă înșel eu, da? Ia uite. Bun, sistemele jocului. O să găsim recompensa zilnică. O să mai găsim și wiki, un sistem super esențial și util pentru fiecare player în parte, cu informații despre echipament, costume, dropuri, la cufere, la boss, la ce vrei tu, mobi, orice întrebare pe care tu ai despre gameplay, o găsești practic în wiki. Super simplu. O să mai găsim și info dungeon cu ranurile în stânga și în dreapta informații despre nivel minim și maxim, cooldown-ul, grupă, tărie, da, intrarea pe unde o să fie, o să găsim și teleportare direct în fereastră, de asemenea mai găsim și un ranking. Bun, o să mai găsim și Battle Pass în joc, cu recompense per quest presupun că, după care mai găsim și o recompensă finală, o să fie recompense sau, scuză-mă, misiuni simple, de exemplu, să batem niște îngeri sau să folosim schimbătoare, din câte vedeți și voi, să plusăm diverse chestii. Bun, după o să mai găsim pet system, inventarul special pentru cărți, iteme de upgrade, pietre, cufere, schimbătoare și depozitele, item shop și normal, portabil. O să mai găsim după care misiunile și bonusurile pe care le avem pe cont, cum ar veni, abilitățile, în câte vedeți și voi, pasive. Bun, mai găsim și alchimie, mai găsim biologul, portabil și el de asemenea, cu foarte multe informații, ne spune și bonusul pe care îl oferă, timpul de livrare rămas, putem folosi și elixire, notificări, le putem porni și pe astea. Mai găsim și offline shop-ul, Switchbot-ul,
clasamentul pe duele, ucideri, metine bătute, monștri omorâți, șefi omorâți, da? Și o să mai găsim jos și echipa, formate din administrator, developer și web administrator. Perfect, băieți, deci informațiile cam astea au fost ele în mare, așa că idem direct cu începutul și anume cu inventarul. O să găsim în inventar site-urile, care vor ține 2 ore, de asemenea, de început, licoarea cu atac, o fiolă roșie cu semiom, roa albă și fiola galbene care ne oferă metine, ca și bonus. Bun, acum o să vreau să vă arăt puțin și câteva evoluții de pe server. În mare parte, din câte am înțeles, se vor crafta itemele. Deci, în inventar o să mai găsim câteva chestii, printre care și rouă. Se pare că o să țină 2 ore asta și o să fie și câteva tipuri de rouă noi. De exemplu, uite, cu 8 medie. Sau o să mai găsim cu atac 100, uite, una cu monștri 10%, o să fie tot un fel de rouă. De asemenea, o să mai găsim și cu metine o fiolă specială. Nu e totul, o să mai găsim și cu șefi, o să mai găsim și cu semiom rezistență, cu 4K PV, da? Bun, o să găsim aici echipamentul nostru, cum ar veni, accesoriile, armele și în 2 o să fie costumația. Mă refer la skin, freză, costum. Bun, o să mai găsim în inventar și alchimia. O să mai avem după care și special storage cu cărți, iteme de upgrade, pietre, cufere schimbătoare. Da, foarte multe tipuri, pentru costum, pentru alchimie, adaugă pe costum bonus. Bun, talisman, uite aici schimbătoare și pentru ele și marmură, adaugă de talisman, da, după care cele normale. Bun, o să mai găsim și offline shop-ul. Pe lângă asta avem foarte multe atribuții, precum listă, depozit, oferte, căutări, istoric, căutările sunt foarte ample, pe rasă, după nume, tip, nivel, bonus, preț de la până la, pe rasă. Este foarte sugestiv search shop-ul ăsta. O să mai găsim istoricul, da, licitații. Bun, pe lângă asta mai găsim și switchbot-ul, fest-ul, bineînțeles. Mai avem și battle pass-ul cu recompense per misiune. De exemplu, ți se ofere ca mumificat sau piatra lui Zeus, termină misiunea. Și la final o să mai fie și o recompensă finală, Battle Pass voucher și un inel special care ne oferă, din câte vedeți și voi, 20 șefi, medie, metine și monștri. Bun, salut! Salut! După care o să mai găsim ca și NPC-uri, îi dăm cu ele, uite aici, permise și tichete. Pentru ce? Pe server o să găsim foarte multe ranuri, o să fie chiar aici, din câte vedeți și voi, lista completă, o să fie super multe, unele și noi, altele clasice. Dar important este faptul că o să putem face foarte multe ranuri interesante. Drop o să fie pe măsură cu siguranță. O să vă arăt și un wiki drop boșilor. Dar până una alta o să găsim aici ranul în sine. Automat în dreapta o să avem și cooldown-ul, membrii din grup pe nivel minim și maxim, pe unde intrarea, durata, puterea, rezistența. O să mai găsim și teleportare, un ranking, un clasament special și pe lângă asta, jos în dreapta o să mai fie și permisul de care avem nevoie ca să intrăm în run. De exemplu, aici la melee, cred că este asta, ne va trebui pânză albă. Pânza o cumpărăm cu ce? Niște yang și cristale speciale, da? De exemplu, vrem să facem, uite, un okao. Ne trebuie practic permis okao. Îl găsim chiar aici. Cum îl cumpărăm? Yang, cristal și bucate de piatră metin. Luăm frumos permisul și dăm teleportare. Cam asta e ideea. O să găsim în shop, scuză-mă, toate cheile pentru ranuri și le facem super simplu. O să mai găsim pe minimapă și recompensă zilnică. O să mai avem și biologul, foarte amplu, structurat și el, de asemenea portabil. Și dăm cu câteva NPC-uri de bază. O să găsim în partea asta Teohdanul pentru eșarfe, în magazin de primă fază. O să cumpărăm diverse tipuri de eșarfe. O să fie și zodiacele, cele noi, da? Le cumpărăm cu pânză și ceva yang. Pânză pe diverse culori, bineînțeles, după frumusețe, ca să zic așa. O să mai găsim combinație, absorpție și transfer bonus costum. După care îl mai găsim și pe Gaia în partea asta. O să găsim negustorul la care o să schimbăm practic cum ar veni pietrele în puncte Gaia. Da? Deci o dată facem pietrele și mai departe facem puncte Gaia, cu care cumpărăm de la magazin din partea asta cam ce vrem noi. De exemplu, în cazul nostru, uite un pet care, dacă nu mă înșel eu, după bonusuri mi se pare a fi site. Pe lângă astea ne oferă și semiom,
da, PV, și se pare că acolo mai scrie sus că ne oferă și atac și experiență. Atenție mare, este foarte esențial. După care o să mai găsim și monturi, o să fie iteme blocate, o să găsim pergament pentru deblocarea lor și la fel pentru refresh Gaia Market, o să fie permisul chiar în partea asta, Gaia Shop, uite, și pentru refresh și pentru extindere. Bun. După care o să mai găsim și tăieria jos aici, pietrei, și o facem punct, și după care o să mai găsim ce? Magazin cu poțiuni, un magazin foarte esențial. O să găsim practic două tipuri de accesorii sau iteme, să le spunem așa. În prima fază o să fie cele pe timp, adică mă refer la fiole, le spunem rouă. O să găsim roua pe timp, vor dura 2 ore, o cumpărăm frumos cu yang și cristal. Și mai departe mai găsim rouăle permanente, cele clasice doar se pare că, și o cumpărăm puțin altfel, cu mai mult yang și ceva cristale speciale, din câte vedeți și voi, dar important este faptul că o să fie permanente, atât pentru rouă, cât și pentru side-uri, chite și pătrunderi și nebunii. O să fie pe timp și permanente, de 2 tipuri. Cele noi, cu bonusuri speciale, o să fie de 2 ore. Se pare că și atât. Bun, la magazin o să găsim în partea asta câteva accesorii speciale, piatră spirit, o să mai găsim și pentru căluț hrană, un pet bonsai, mantii permanente, zenuri pentru skill reset-ul, schimbare sex, schimbare regat, măturice, adaugă permanente. Bun, o să mai găsim și mount, inel special de o lună, schimbători verzi, mai găsim elixire, roșii albastre, rouă albă, permanentă, presupun că o să fie, fiola, cum e tine. Bun, după care îl mai găsim pe fierar pentru plusare și o să găsim și câteva pergamente la fel cum ar veni și piatră magică sau manuale care ne oferă o șansă la plusare în plus, dar pe lângă asta o să mai găsim și poțiuni speciale cu o șansă în plus, între 5 și 15%. Da? Bun. Mai departe îl mai găsim și pe Sion, unde o să găsim pe lângă evoluția itemelor, da, de exemplu din oțel o să facem pose, apare nu. Deci o să găsim un crafting și pentru evoluții, dar la Sion o să găsim aici cu ceva yang și bucăți de piatră, putem cumpăra niște bucăți de perle speciale. Acum, o să găsim aici costume și frizuri. Ei bine, farmăm pe server și jucând o să facem foarte mult yang și cristale speciale de foarte multe tipuri. Ei bine, strângându-le ne putem cumpăra un set special, după ce ne expiră cel inițial de început, ne putem cumpăra altul de mușchetar, costum, freză și skin. Ca idee, da, le cumpărăm cu aceste cristale speciale, cu diamantul prețios practic. Bun, nu mai găsim la fel pe Sion și o să găsim aici magazin de upgrade-uri. În primul rând putem cumpăra talismane cu cristale speciale, cristalele o să fie astea, de asemenea le cumpărăm cu ceva yang și cristale, după care mai găsim tratate pentru ceva upgrade la talismane, floare elementală și schimbător pentru talismane o să mai găsim pe aici. Ok. Bun. Idem și mai în față, o să găsim aici globuri de transformare, după care o să mai găsim și alte NPC-uri pentru efecte. Putem cumpăra efecte pentru armă și armură cu o poțiune strălucitoare. Poțiunea cum o cumpărăm? Cu zeu cristal. Uite-te și tu în partea asta, mai jos. Da, frumos cumpărăm poțiunea și mai departe ne cumpărăm și efectul. Negru cu negru sau galben cu albastru, cum vrei tu. O să găsim și pentru armă și pentru armuri. După care o să mai găsim skin-uri pentru peți și monturi. Ei bine, de exemplu, poți avea un mount, în cazul meu tigru furtunii, pe care îl poți costuma, de exemplu, în leu alb. Uite aici. Sau îl poți costuma în elefant, cum vrei tu. O să găsim și pentru peturi, skin-uri și pentru mounturi. O cumpărăm cu o poțiune de frumusețe, iar poțiunea o cumpărăm cu cristale și ceva yang, se pare că. Bun, îi dăm și mai departe. O să mai găsim și bătrânica, la care presupun că facem o nuntă. Bun, o să mai găsim un magazin cu arme speciale. În partea asta. Mai departe mai avem și învățătorii pentru skill și freze, fără bonusuri. O să mai găsim mai departe armele, între level 15 și FMS-ul fiind practic ultimul plus 9, dar cu siguranță n-ai nevoie, pentru că pe Item Shop poți să găsești FMS-ul site gratuit la 0 MD-uri, așa că ia-l de acum. După care mai găsim aici bijutierul cu accesorii basic, fără accesorii de tip lacrimacer, fără pantofi Onyx, totul mai clasic. Pentru lacrimacer, abanoși se farmează ca idee. Bun, o să mai găsim mai departe și armurile, de asemenea basic, ca pe un server medium ca idee. Între level 18, mortala fiind practic ultima, dar plus 9, ca și avantaj. Bun. Mai departe continuăm cu cercul, în care o să găsim gardianul și un magazin
care conține abano și un oțel de sura. Ok, iar acum, în partea asta sus, îi dăm tare cu nebunia, o să găsim foarte multe craftinguri pe server, foarte multe iteme, evoluții și nebunii. Dar de început presupun că îi dăm cu niște curele. În primă fază putem cumpăra ceva curele din partea asta. PVM o să fie cu monștri, o să fie cu metine și o să fie cu șefi. Și punem stopul. Da? Deci 3 tipuri. Pentru că mai departe o să facem alt tip. Pentru PVM, din cele 3 tipuri, cu monștri, cu metine și șefi, o să facem un singur tip. Da, care ne oferă și șefi, și metine și monștri. Presupun că puțin mai ridicate la valori, mă gândesc eu. Deci o să poți bate în același timp și la metine, și la monștri, și la șefi. Cu o singură curea. După care îi dăm mai departe și o să mai găsim în partea asta încă 2 tipuri de curele PvP. Una cu tărie semiom, alta cu rezistență. Le cumpărăm pe ambele, le facem plus 9 și după care, din cele 2 tipuri, o să facem un singur tip de curea, da? Frumos, care ne oferă și tărie și rezistență. Automat un bonus în plus. Deci foarte tare. Ideea de bază. Cam asta am găsit la curele. O să mai găsim pe lângă toate astea și cu experiență și yang și cu drop și yang. 2 tipuri de curele. După care o să găsim la fel câteva coifuri. Da? Deci o să putem, cum ar veni, crafta. Din coiful de 60 o să facem un coif de 80 care ne oferă monștri. După care, din cel de 80 o să facem altul, dragon negru, care presupun că oferă bonus mai bun în PVM. Și pe lângă toate astea o să mai găsim evoluția în PvP. Din coiful de 60 o să putem face coiful dragonir, care, atenție mare, nu este la ultima evoluție, pentru că dragonirul se mai evoluează încă o dată în oțel dragon, din câte vedeți și voi, și presupun că oferă bonusuri mai mărite, evoluat cum ar veni. Bun, după care o să mai găsim aici accesoriile cu crafting-ul în sine. În primul rând o să găsim evoluția clasică, din lacrimă, cer și ceva perle, o să facem itemele beta. Brățări cu rasă, de exemplu rubin cu tărie war, o să mai găsim și cu ninja, o să mai găsim și cu sura și o să mai găsim și cu șaman. Asta la brățări, pentru că o să mai găsim și coliere beta și automat cercei beta. Bun, după care, în partea asta la crafting, o să găsim bijuteriile. Din cele 4 tipuri de brățări versus rasă, o să putem face un singur tip. La fel, scutul. Din cele 4 tipuri de scuturi, o să facem un singur scut. Mai departe, colierele. Aceeași chestie. Din cele 4 tipuri beta, o să facem un singur tip de cianit. Cercei, aceeași chestie. Din cele 4 tipuri, o să facem un singur tip. După care mai găsim și papucii. În primul rând, de PVM. De foc, scuză-mă, după nume, care ne oferă monștri. Îi facem din euforici și din rege pescar. Și PvP o să fie de apă, hai să vă arăt și vouă. Îi facem din chilin și din gloriei și ne oferă bonusuri PvP. Bun, cam asta am găsit și în partea asta. Mai departe o să găsim pentru curele, de asemenea, o altă evoluție. După ce am cumpărat cele 3 tipuri PVM și facem sufletului, o mai putem evolua practic încă o dată și ne oferă și bonus în plus. 5 medie, mă gândesc eu. Da. La PvP aceeași chestie. Din tipul clasic, tigru alb, o să facem un alt tip care ne oferă și PVM plus și presupun că alte bonusuri puțin mai mărite. Atenție, este plus 0 acum, dar la plus 9 presupun că o să fie mult mai bună decât inițiala, ca idee, da? La fel și aici, la turmalina, o să fie plus 0. Plusată, o să fie bombeu curat. Bun. Mai departe. Aici presupun că deja ai văzut, da. Acum îi dăm cu începutul. Îi dăm cu armele în prima fază, ca să vă arăt și vouă. Deci, îi dăm cu începutul. Automat avem o bătălie și vrem să o facem triton. Frumos, la crafting o facem triton. Pentru PvP mă refer. Și după care, din triton o să facem beta. Odată avem beta la arme, da? Bun, îi dăm după care la... Ia să vedem dacă le găsim aici. Nu, aici le găsim oare? Da, uite că le găsim. Din beta, am făcut frumos din bătălie, am făcut triton beta și din beta o să facem practic cianitul, ca idee. Bun, fiind practic ultima evoluție în PvP.
După care o să mai găsim și în PVM o evoluție la armă. Din otrăvită o să facem Zodiacul, care pe lângă atacul mai mărit ne oferă și monștri în plus ca și bonus. Atenție mare. Bun, după care la armuri. Hai să vă arăt și la armuri puțin cam care e ideea. La armuri o să facem de două tipuri, o să fie practic PVM-ul ca idee. Din oțel o să facem pose, care deja ne oferă monștri și metine. Iar din pose, mai departe o să facem auroră. Automat ne oferă bonusuri mult mai mărite. Hai să vă arăt și vouă puțin. Nu știu cum se face plus 9, să vă spun sincer, dar încercăm acum cumva. Item 20760 presupun că o să fie, dacă nu mă înșel eu. Uite că o am, dar plus 9 o vreau. Plus 9. Ia să vedem. E plus 0. Plus 9, oare așa se face? Ia. Nu. Mă, să vă spun sincer, nu știu cum e comanda pentru plus 9. 9. Ia. Nu, habar n-am să vă spun sincer. Plus 9, na. Nu vrea mă nici cum. Aoleu, oare cum e comanda pentru ea plus 9? Bă, să vă spun sincer, habar nu am, dar cu siguranță ne oferă bonusuri mult mai mărite. Da? Atenție mare. Să stai așa un pic. Dacă o luăm logic, ar trebui să fie 69, nu? Și acum e plus 9. Marș, mă? Uite mă că am știut. Deci, ca și diferență, pose plus 9, de farmat ne oferă, din câte vedeți și voi, mob 10, metine 10. Dar automat, craftând-o în auroră, acum ne oferă monștri 15, pietre metin 15. Deci automat o mărire în plus. În PvP o să găsim la fel o evoluție simplă. Din oțel o să facem direct beta și mai departe din beta o să facem miraculoasă. După care, făcând practic miraculoasa în PvP și făcând în același timp și aurora în PvM, o să mai găsim mai departe un alt crafting pentru armuri. Și o să găsim așa, o să găsim în PvM Zodiacul, deci din auroră o să facem Zodiacul. Hai să vă arăt puțin și diferența de bonus pe care o oferă Zodiacul. 1,9, 2,90 și acum băgăm un 9. Bun, e plus 9. Ca și diferență o să fie în mare parte doar pentru aspect, mă gândesc eu. Și în PvP o să găsim cianitul. Din miraculoasă o să facem cianit, fiind practic ultima evoluție de pe server. Și cam asta a fost cu crafting-ul în sine. Acum, ce mai vreau să văd eu, să vă spun sincer, o să fie la wiki. Acum ar mai trebui să găsim niște boși, să vă arăt și vouă un drop estimativ și cam cum se bat ei în general. Dar să văd o chestie aici. Din câte știu eu, codul pentru răzădor și nemere o să fie foarte simplu. Doar să mă bag aici pe invizibil, INV-ul, și o să băgăm aici Razador. Ah, nu e asta, mă? Razador. L-am găsit. Presupun că o să fie bossul din rang, dacă nu mă înșel eu. Iar ca și drop, din câte vedeți și voi, certificat legendar, piatră magică, coruri antice, pentru biolog, elixirele, perle, de talisman schimbătoare, extindere inventar, foarte multe schimbătoare, cufăr, element și razador. Asta am vrut să aflu eu. Acum o să luăm EMU 50063. Așa, am făcut ceva cufere. Acum hai să batem și bossul puțin, ca să vă arăt și vouă un drop estimativ. Poc, poc, poc. Ia uite, am dropat foarte multe chestii, printre care și cufăr, schimbători, pietre lucioase, cărți pentru peturi, nebunii. Iar acum la cufere, avem foarte multe cufere de tip razador. Hai să vă arăt puțin și dropul lor și cam ce vor dropa în general ele. Da? De exemplu, piatră fierbinte, colorante negre, foarte multe iteme de upgrade și pentru crafting. În general, dați-vă și voi. Și pe lângă asta ar mai trebui să găsim și nemerele, dacă nu mă înșel eu, da, nemerele. Cu cam aceeași chestie, cu cam același drop, ce va diferenția o să fie în mare parte cufărul bossului, o să fie pe albastru, mă gândesc eu. Și automat vom dropa iteme pe culoare albastră. Deci din razador am dropat doar pe roșu, piatră fierbinte, razador, din câte vedeți și voi, King Dragon roșu. Dar acum din cufărul nemere ar trebui să picăm doar chestii albastre. Hai să și batem bossul puțin. Asta așa să luăm ceva cufere. O să fie item 50099. Am văzut bine până acolo? Cred că da. Sper că da. Bun. Luăm ceva cufere. Atâta și hai să batem și bossul. Unde? Aici.
Bun, l-am omorât, am dropat foarte multe chestii, da? Iar acum să vă arăt și vouă puțin cam care e ideea. Ia uitați-vă. Se pare că, stai mă, că n-am făcut bine mă, nu era cu fărul bun mă. Deci, item 50064. Gata. Acum l-am prins. Hai să vă arăt și vouă. Cam așa arată acum inventarul. Și vom dropa foarte multe chestii pe albastru. Ca să vezi cât de gândit e serverul, ca idee, da? Ia uite. Corn albastru, colorant albastru, esență albastră. Și, băieți, în mare parte, mai mult o să aflați când intrați. Pe wiki o să găsim de asemenea cufere cu dropul fiecărui mob, boss, piatră, cam tot ce vrei tu o să găsești aici. Uite, vom dropa și cufere cu pietre, da? Ceva pietre, vă arăt și ceva pietre? Hai să vă arăt, de level 100 plus, uite din beta presupun că o să fie astea, dacă nu mă înșel eu. Și hai să vă arăt și vouă, uite, piatra asta. Nu mi-apare, se pare că... Dar nu mi-apare codul pe piatră. Dar dropul o să fie foarte baban. Și aici un mic o să ai foarte multe informații despre șefi, monștri, sisteme, ranuri, nebunii. Astea fiind spuse, ne vedem cu siguranță pe server, pentru că e foarte tare. Și hai să vedem ce face băiatul ăsta. La farm 01. Ia. L-am tras din păcate aici. Fug. M-a văzut, mă? Eu am fost. Scuze. Eu am fost. Așa. Am vrut să mă duc la el, din păcate l-am tras afară. Îmi cer scuze, băiatule. Am vrut să vin la tine, din păcate am cam luat-o. Asta este, îmi pare rău din coată. Așa că băieți, ne vedem cu siguranță pe server și... hai să și murim puțin așa de final. Bun, kill... Stai așa. N. Bun, Timor. Hai mă, n-am scris bine presupun, ca să vezi tu. Da, așa că nu vă bine, mă. Am îmbătrânit, frate, ce dracu, frate. Se pare că nu merge, ori nu e bună comanda, dar... Nu știu. Stai că e cu un mic, mă, e cu un mic. Ia uite. Gata, frate, am murit, mă aștept pe server. Hai, ne vedem aici. Te pup și numai bine, frățior.